Bună balanță și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei la care te gândești și în același timp și ale tale față de această persoană. Dacă există o situație din viața ta pentru care dorești să transmit lumină, gânduri bune, rugăciune, poți să îmi scrii în secțiunea de comentarii sau pe adresa mea de e-mail, în funcție de cum te simți tu confortabil. Adresa mea de e-mail o aveți în descrierea acestui videoclip. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și preaputernici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și vreau să văd pentru tine care este mesajul din partea îngerilor romantici. Văd acest card care ne spune că se merită așteptarea. Timpul divin lucrează în viața ta amoroasă. Deci se pare că aștepți pe cineva, aștepți ceva anume să se întâmple în această conexiune. Iarăși, la baza pachetului, nu uita să ai acea energie jucăușă pentru a recăpăta romantismul. Permite-i spiritului bucuriei și a jocului să strălucească în viața ta. Ok. Spiritului tânăr, al jocului, al copilului interior să iasă la suprafață, nu uita să te joci. Și de asemenea, poate să existe cineva pe care se merită să îl aștepți în această perioadă. Hai să văd cine ești tu în această situație și în această conexiune pe care tu o împărtășești cu persoana dragă, pe care tu o ai în minte și în suflet. Deja știi despre cine este vorba. Vedem doar detalii acum, câteva detalii, ok? Cine ești tu în această conexiune? Prins în frică. O perioadă în care te simți înfricoșat, înfricoșată, ceva temeri, dar uite, la baza pachetului văd și puterea. Ești și o persoană puternică în același timp și nu uita că această perioadă cu încercări, pentru că văd o perioadă cu încercări pentru tine, te va face mai puternic, mai puternică, o persoană mai puternică. Hai să văd cine este această persoană. Cine este această persoană cu care tu ești în conexiune? Ok, văd două carduri care au ieșit. Balanță. Acesta este cardul Justiția, e arcana majoră cu numărul 11 și este Justiția, reprezintă energia ta, da? Energia balanțelor. Poate să vorbească despre faptul că ai de a face cu o balanță sau uite, avem aici și cardul echilibrul sau temperanța. O persoană cu care tu poți să fii într-un anume contract, cu această persoană, pentru că balanța, această carte Justiția vorbește despre acest lucru, despre contracte, despre parteneriate. De asemenea, o persoană care a sădit ceva anume intenții pentru anume proiecte, pentru anume și așteaptă acum să vadă rezultatele. Da? Și de partea aceasta, de partea acestei persoane, văd aceste
obstacole și provocări pentru această persoană. Poate această persoană e prinsă cu ceva anume și nu poate să fie atât de prezentă în viața ta, dar oricum ar fi, e o persoană pe care se merită să o aștepți, din câte văd aici. Cel puțin persoana care urmărește acest videoclip, dacă urmărești pentru o balanță sau ești chiar tu o balanță, dar persoana care urmărește acest videoclip merită să aștepte cealaltă persoană. Ok? Hai să vedem. Mesaje importante pentru tine, pe care tu să le cunoști, care să îți aducă claritate, să fie relevante, poate chiar să te inspire în această perioadă de când tu deschizi acest videoclip. Ok, da, o situație conflictuală, poate să existe mai multe persoane în acest mix. Văd și energia ta, cavalerul de spade, energie de aer. Acest cavaler de spade poate să vorbească și despre acțiuni subite și despre acțiuni care cu acest 5 de bâte pot să ducă la conflict, la o stare de competiție. Faetonul reprezintă succesul, reprezintă determinarea, reprezintă dorința aceasta de a câștiga și în același timp și acțiune. Poți să ai de a face cu un rac sau uite, văd aici Scorpion și energia ta, justiția, din nou balanță. Ceva surprinzător cu acest card turnul, ceva ce vine pe neașteptate și ușor te destabilizează cu acest 5 de bâte, dar merită să aștepți, cel puțin așa ne spun cărțile. O persoană pe care merită să o aștepți. Ok, în mintea acestei persoane văd 7 de cupe, pajul de bâte în sentimentele sale, 5 de cupe în acțiunile personale, 6 de spade în surpriza din partea divinității, 9 de spade în sfatul divinității și regina de monede, care poate reprezenta o mamă, o soție, un semn de pământ în viitorul posibil pentru tine și această persoană. De asemenea, această regină de monede poate să vorbească și despre multă abundență, ok? Despre abundență în general. Uite, pentru că am uitat pentru tine să folosesc și acest oracol, vreau înainte de a clarifica aceste energii de pe masă, să văd un picuț și cine ești tu cu acest oracol, care este energia ta în această conexiune. Întâlnire. Ești o persoană care poate de-abia ce ai început să întâlnești oameni noi, poate ai stabilit o anumită întâlnire, poate ai cunoscut o persoană nouă și nu ești foarte deschisă pentru că avem și acest card al temerilor, al fricilor în energia ta. Te temi să ieși în lume, să îți stabilești noi întâlniri. Da. Și uite, ești îndemnat chiar să acorzi o șansă, ai poate anumite opțiuni, nu știu pentru cine citesc eu acum, dar cam așa văd. Poți să iei doar porțiuni din mesaj. Hai să vedem acum cine este această persoană. Cine este această persoană?
Separare. Da, o persoană tristă din cauza faptului că poate s-a separat de tine, o persoană care îți duce dorul, văd aici, care se gândește la tine, îți dorește prezența și energia ta în viața sa și care este foarte nesigură în ceea ce privește viitorul. Ok. O persoană care posibil să fi jucat și anumite jocuri cu acest The Runner, codependent, ok? Și situația dintre voi, care ar fi situația dintre voi? Care ar fi situația dintre voi? Hai să vedem. Sper să aveți suficientă răbdare cu mine și această citire pe care nu vreau să o iau de la început. Iubire necondiționată, iubire sigură, iubire autentică. Uite, văd aici cu genuine. Ok. Deci merită să aștepți această persoană. Posibil ca în trecutul tău să fie avut de a face cu o legătură karmică, o legătură care să te fi destabilizat și de aceea să fie în această stare de teamă, frică, de a începe ceva nou cu această persoană și nu neapărat, pentru că am văzut în comentarii deci nu neapărat că e pentru toate balanțele o să întâlnească o persoană nouă, pentru că sunt balanțe care sunt într-o conexiune și într-o legătură, într-o relație stabilă, chiar poate căsnicie, de ani de zile. Asta nu înseamnă că aici, cel puțin, eu nu văd asta, nu înseamnă că îți dorești să o iei de la capăt cu altcineva. Poate nu reușești să te deschizi acestei idei, pentru că există prea multe traume, prea multe, da, până la urmă temeri, lucruri pe care nu știi cum să le gestionezi deocamdată. Ok. În mintea ta văd acest 2 de cupe. 2 de cupe vorbește despre parteneriate, despre dragoste în general. Poate fi, da, poți să te gândești la dragoste în general, să îți dorești să te deschizi cu iubire, cu dragoste. Poate pentru cineva la muncă, pe cineva pe care tu apreciezi foarte mult. Ok. În gândurile sale văd 7 de cupe. De ce 7 de cupe? De ce 7 de cupe? Acest 7 de cupe care poate vorbi despre opțiuni, de asemenea, poate vorbi și despre o stare de confuzie. Vom vedea dacă ni se clarifică mai exact despre ce este vorba. Poate vorbi despre opțiuni, să știi, pentru că văd această regină de bâte, cavalerul de bâte și împărăteasa. Da. Și regina de cupe la baza pachetului. Cam așa interpretez eu aici și multă lume în mintea acestei persoane. În sentimentele tale văd pajul de monede și în sentimentele sale tot un paj avem, pajul de bâte. Pajii reprezintă energii tinere, adolescentine, de copii, chiar. Pot vorbi de asemenea și despre oportunități. De ce pajul de monede în mintea, în sentimentele, de fapt, în sentimentele tale, asul de monede, 8 de bâte. Prețuiești această persoană, ai această dorință de a comunica cu dragoste, pentru acest nou început stabil,
o atracție iarăși foarte puternică pentru această persoană, pentru că văd și diavolul, poate fi un Capricorn sau un semn de pământ. În sentimentele sale, pajul de bâte pentru tine, da? De ce acest paj de bâte? Ce vrea să ne spună? 6 de spade. Da, și această persoană își dorește ca lucrurile să se îmbunătățească între voi. Poate nu este total mulțumită de ceea ce se întâmplă aici, pentru că văd și 4 de cupe, dar cu siguranță își dorește să vă îndreptați împreună cu acest 6 de spade și pajul de bâte către o comunicare eficientă între voi, către ceva armonios, către o conexiune mai armonioasă și mai sănătoasă în același timp. Deci, către ce anume își dorește această persoană să vă îndreptați voi? Pajul de monede. Posibil să aveți un copil împreună. Și uite, văd și acest 2 de cupe. Către o nouă oportunitate sau să existe copii, nu doar un copil, să existe copii în această situație a voastră. Da, sau să vă doriți copii, să își dorească copii. Diavolul este în acțiunile tale. Poți să ai Capricorn pe harta ta natală. Diavolul vine cu ce fel de energie? Ce vrea să spună acest diavol? Aduce conflict, pentru că tu îți faci griji și ai nopți nedormite în situația asta. E o stare de conflict aici. Te simți în competiție poate cu alte persoane. Și are logică faptul că în mintea acestei persoane există mai multe opțiuni, așa le-am numit, nu? Are entuziasm, bucurie, dorință de a comunica cu pasiune și dorință de a vă îndrepta către ceva mai bun pentru voi. Conștientizează faptul că sunteți și traversați o perioadă mai turbulentă și în sentimentele sale avem acest lucru. 5-ul de cupe este în acțiunile personale. E o persoană care aproape că nu este prezentă, mai mult jelește ceva anume, ceva din trecut, ceva ce s-a întâmplat în trecut. De ce 5 de cupe pentru această persoană? Soarele. Soarele îmi spune că și 3 de spade, ceva ce s-a întâmplat în trecutul acestei persoane. Parcă nu reușește să o facă prezentă în această conexiune a voastră pe care voi o aveți, o împărtășiți. Da. E într-o stare așa de mai depresivă această persoană. 7 de bâte și 7 de monede la baza pachetului. 77. Poți să cauți acest număr. Numărul 77, de fapt repetiția dintre numere, vorbește foarte mult și despre sincronicități care pot să aibă loc în viața voastră. Da, cu 7 de bâte se luptă această persoană. Își dorește să construiască cu tine, dar e o luptă interioară cu această persoană. Ok, interesant mesaj. Acum, în ceea ce privește surpriza din partea divinității, văd acest 6 de spade pe care l-am văzut și aici în sentimentele acestei persoane.
Am vorbit puțin despre ce înseamnă în acel context. Aici aș vrea să văd mai întâi cartea clarificatoare, după care luna. Luna poate să vorbească despre a-ți asculta intuiția prin această perioadă mai turbulentă prin care voi treceți împreună. De ce luna? De ce luna? Ce vrea să spună luna? 6 de cupe. Și avem iarăși 6. E vorba de ceva în trecutul, ce s-a întâmplat în trecut. Ceva ce se ține secret, un secret ceva. Da, pentru că avem și Marea Preoteasă aici. Și parcă în surpriza din partea divinității, ia să văd, reușiți să lăsați acest trecut în urmă. Reușiți. Hai să văd. Marea Preoteasă a ieșit din nou și am amestecat de 2 ori pachetul. Vă îndreptați către un nou început. Nu știu cine este această Mare Preoteasă, dacă ești tu sau cealaltă persoană, dar Marea Preoteasă vorbește, da, despre secret. Eu am întrebat dacă reușiți să treceți, să traversați această perioadă și să lăsați trecutul în urmă. Marea Preoteasă, la o astfel de întrebare, vine ca un răspuns da. Da, și văd și nebunul aici, la baza pachetului. Sfatul divinității. Avem 9 de spade. Ce să faci tu cu această energie a 9-ului de spade? Această... să vii cu mesaje frumoase, să te îndrepți în direcția acestei persoane înspre a avea un nou început, să fii curtenitor, curtenitoare, iubitor, iubitoare, plină de compasiune, să lași grijile și această nesiguranță simt aici cu diavolul și 5 de bâte în acțiunile tale. Ok. De ce Regina de Monede în viitorul vostru împreună? Regina de Monede aduce, cum am spus, 9 de spade. Ok. De ce 9 de spade? Posibil să ai de a face cu un semn de pământ sau și cu un semn de pământ, dar de ce 9 de spade? Foarte frumos. Cred că dacă ești tu cu pământ pe harta ta natală, cred că vei vindeca această stare de nesiguranță, de nopți nedormite, griji, anxietăți, suferință. Cu calm vei trece peste această situație și uite, te îndrepți către un nou început, nebunul, pe care l-am văzut de mai multe ori în etalare la baza pachetului. Vreau acum să văd un mesaj din partea acestui oracol, de fapt din partea acestei persoane pentru tine, ce ar vrea să îți spună această persoană și nu poate, care este adevărul ascuns din partea acestei persoane. Regret că te-am mințit, da. Ce altceva ar vrea să mai spună această persoană? A fost vina mea, dar te-am învinuit pe tine. Viața mea nu e atât de bună precum pare. Și uite, am întors pachetul și mi s-a oprit privirea pe acest mesaj.
te iubesc necondiționat. O persoană care te iubește necondiționat și chiar dacă există și anumite griji, o stare de nesiguranță, competiție pentru atenția acestei persoane, posibil frica ta iarăși de a te deschide din nou în dragoste și poate fi cu aceeași persoană, repet. Da, cam așa văd eu aici. O persoană pe care totuși merită să o aștepți și cred că aveți un viitor potențial frumos împreună. Vă mulțumesc mult pentru vizionarea voastră și pentru faptul că îmi sunteți alături aici pe canal. Vă mai aștept aici. Dacă vă doriți poate un mesaj cu caracter personal, o citire personală, îmi puteți scrie pe adresa mea de e-mail. Nu uitați să vă abonați dacă rezonați cu acest mesaj, să-mi dați un like, un comment, să construim această comunitate frumoasă cu mult drag și curaj în a ne deschide unii față de ceilalți, cu compasiune, cu dorința aceasta de a oferi ce e mai bun din noi. Ok. Încă o dată vă mulțumesc și vă mai aștept aici. Vă îmbrățișez cu drag și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!